Pentru următorul pas al lecției, propun următoarea problemă, unde SABC este un tetraedru regulat cu lungimea muchei egală cu 24 cm. D este mijlocul laturii BC și noi trebuie să stabilim natura triunghiului SAD și să calculăm area acestuia. În primul rând, dacă SABC este tetraedru regulat, înseamnă că toate fețele sunt triunghiuri echilaterale. SBC este triunghi echilateral și D este mijlocul lui BC, înseamnă că SD este mediană, dar în același timp este și înălțime în triunghiul SBC. Altfel spus, avem triunghiul SDC dreptunghic. Asemenea, ABC este un triunghi echilateral, iar AD este mediană. Prin urmare, AD va fi și înălțime, astfel încât obținem triunghiul ADB dreptunghic în D. Putem demonstra în continuare că triunghiul SDC este congruent cu triunghiul ADB, deoarece avem AB congruent cu SC, deoarece toate muchiile sunt congruente în tetraedru regulat, și BD este egal cu DK. Folosim cazul ipotenuză catetă în cele două triunghiuri, respectiv SDC și ADB. Dacă AD este congruent cu SD, înseamnă că triunghiul SAD este isoscel, iar aria acestui triunghi isoscel propun să o aflăm folosind formula de bază a ariei, și anume baza ori înălțimea supra 2. Vom considera AS baza și vom construi DE înălțimea triunghiului SAD. Adică DE va fi perpendicular pe SA, iar E va fi chiar la mijlocul lui SA, deoarece, am spus mai devreme, triunghiul SAD este isoscel. DE se poate calcula folosind Pitagora în triunghiul SED, care este dreptunghic. SE este jumătate din SA, adică are 12 cm, SD este înălțimea în triunghiul echilateral SBC. Asta înseamnă că se poate calcula lungimea lui SD folosind formula latură radical din 3 supra 2, unde latura este 24 cm. Aplicând Pitagora, aflăm că ED are 12 radical din 2 cm și astfel putem să aplicăm formula ariei. Triunghiul SAD are aria egală cu SA ori ED supra 2, adică 144 radical din 2 cm pătrați. Vă mulțumesc pentru atenție, puteți pune pauză oricând să analizați calculele, vă aștept la pasul următor.